cine e? Haide! Ok, hai la școală. Stai că e încuiat. Stai. De ce? Asta am făcut și eu acasă. Am uitat să deschid ușa. Ghiozdanul! Da, chiar. Am uitat. Nu intra. Închide ușa că e o fată. Ok. Îmi caut rucsac. Ghiozdanul. Îmi caut rucsacul acum. Dar nu văd nimic. Că o să vedem ușa. Hai să căutăm rucsacul. Ok. Așa. Rucsacul. Uite-l aici. Pum. Gata, sunt pregătită de școală. Are. Fata. Ei. O dau afară din casă. Ok. Pun. Ok, hai. Monica capul, ok? Haide. Hai la școală. Vrei să luăm o bicicletă? No. Haide. Ok. Haide. Oh my god. Ok, nu știu ce. Cu mine nu. Să nu faci glumă cu mine, eu sunt cea mai bună din casă, ok? Ok, gata, haide. Haide, pe aici, pe casa mea. Haide, jos. Ajungem mâine dacă nu mergem cu bicicleta. Cum ai luat bicicleta aia de dată? Cum ai luat direct bicicleta aia? Ok, este să fac ceva. Să-mi pun și eu ceva. Ok. Stai să-mi iau și eu bicicleta din garaj. Păi dacă... Doamne. Ok, gata, am luat-o. Ok, haide. Hai mă, Floricica dansatoare. Hey! Păi dacă... Asta nu-i Floricica dansatoare. Au, stai mă, că am dat cu capul de scări. Am dat cu capul de scări. Am dat cu capul de scări. Gata, mi-am pus bicicleta. Ce oră avem? Matematică. Bună ziua! Gata, matematica. Acum ce oră avem? Avem pauză de masă. Mâncare! Să vedem ce avem. Da, trebuie să caut sandwich în rucsac. Mai multe lucruri am în rucsac. Unde-i sandwich-ul? Uite-l. Eu am uite ăsta. Oh my god, ok. Și miau apa. Gata. Nu mai plăscăi. Că fac și-o. Da, acum cred că avem muzică. Bună ziua! Bună ziua! Nu știu. Unde te duci? Tu unde te duci? Ok. Oh my god, OMG! Haide. Ok, haide, mergem cu asta? Păi logică, nu le lăsăm la școală. Ok, ia bicicleta. Păi am luat-o. Bicicleta? Am luat-o. Eu am luat-o de acolo. Albă. Ok, mă duc acasă cu prietena mea. Dai că am mesaje de pe telefon de la Temu. Ia. Da, am mesaj de la mama. Mai viu o casă. Ok, cred că am greșit drumul. Bă, nu. Bă, da. Da. Stai că nu se pune. Zice că eu am asus. Fato, unde e? Ne suna. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ce leșinai, ce? Să știi că te aud. În fine. Haide, Fato, haide odată. Că eu sunt acasă deja. Nu înțelege că o aud perfect, dar în fine. Pa, ne vedem la sleepover. O fușă. Din nou. Și? Ce?
Nu ți-ai uitat pijamalele? Da, am uitat. Și... Hai, mă! Bună. Ți-ai uitat mesajele. Bine, hai, mesajele. Ți-am uitat, că ți-ai uitat mesajele. Ți-ai luat hainele? Da, este de fugă. Pijamalele. Bine, hai în sufragerie. Da. Hai în sufragerie. Și... Mama! Ce film horror. Da, ai dreptate. Ok, gata. Hai la somn. Somnășor. Doamna Soxy, ce e? Neața. Oh my God, Bună dimineața. Ui, 7 pe Nighty Night. Bună dimineața! Oh! Hai, azi update-ul pe Nighty Night și pe Stella Brainrot. Azi e sâmbătă. Nu, mâine este. Nighty Night! Bă! Bă, știți, nu, stai, că era 8. Da, e 7. E 7 dimineața. Ok, când începe. Bun. Mama, e întuneric beznă în casă. Ia! Hai să ne schimbăm! Nu ne schimbăm după aia. Mâncăm. Mâncare nu e important, ok? Ok, ce mâncăm? Pizza? Nu. Tacos. It's raining tacos. Falling in the sky. Tacos. Stai că eu n-am asta. It is fine. So pick it up and close your eyes. It's raining tacos. Nyam. Am pus! It's kind of sweet. Ce bun e, mamă, cum l-am făcut eu. Da, tu, comandat, da, e comandat și e comandat perfect. E comandat de 2 zile, ca idee. Da, nu e mult. Oare să expirate? Te lasă să bune. Nu, pe să nu așa. Las că se bune, oricum, trebuie să fie bune. Și... Hai să ne schimbăm. Ok. Hai să vedem cu ce să mă îmbrac eu. Deci... Nu știu că știu. Ok. Eu să mă îmbrac în ăsta, că e foarte frumos. Sau ăsta. Ăsta albastru. Niște pantalonași acum. Foarte frumos. Îmi plac. Perfect. It's raining tacos. Falling in the sky. Bun. Așa. Eu așa rămân. Ce... Cum te faci? Rămâi așa, eu zic. Avem aceiași pantaloni, mergi. Da. Bun, hai afară în parc. Ce frumos e în parc. Hai mai tare, că nu de-aia ne dăm, suntem copii mari. Iuhu! Era să pic, bine că m-am zis. Aoleo. Nu, deci dacă pic, că se întâmplă... Am picat în picioare. Am picat. Ce să te faci? O să vezi pe... O să vezi. Am filmat cu telefon, uite. Și am filmat, uite. Pe YouTube. Pe... așa. What? Eu am milioane de like-uri. Și eu. Bravo. Bun, guys, cu voi a fost Maria și Și Alesia. ne vedem data viitoare. Pupici! Pa!